Salutare tuturor! Asta o să fie partea 3 din proiectul Polo GTI. Am cumpărat mașina asta cu ceva timp în urmă, crezând că nu o să fie o situație atât de complicată sau atât de grea ca să o aduc să fie funcțională. Am reușit noi un fel de pornire, deci dăm la automat. Dar nu pot să-i spun pornire din moment ce nu stă pentru mai mult de 3 secunde pornită. Dar am aflat că pentru a o face 100% funcțională, chiar dacă schimb modulele defecte, acestea trebuie scodate cu calculatorul și cu celelalte procesoare importante din mașină pentru a fi 100% la zi cu update-urile și cu softul în sine a calculatoarelor. Lucrul ăsta e aproape imposibil să-l faci acasă și de aia ai nevoie de o grămadă de calculatoare cumpărate. În acest episod o să încerc să rezolv partea asta cu softul, încât să o fac funcțională până la urmă și apoi, dacă totul merge bine, să îmi cumpăr restul de plastice și bări și chiar să trec la interior pentru a o finaliza. Așa, ca o amintire, apa a fost la nivelul ceasurilor de bord, distrugând cam toate procesoarele electrice de sub aceasta. Iar din moment ce nu am putut salva partea asta de radio, adică am curățat-o, am pus-o acolo, dar ecranul meu nu s-a aprins, fiind și ăsta sub apă o perioadă destul de lungă. Din fericire, butonul de avarii și celelalte funcționează. Am fost nevoit să îmi iau un display bun cu acea serie, cred că tot de pe un Polo, și împreună cu modulul de radio. Astea două n-au venit de pe aceeași mașină, deci nu sunt compatibile, dar ar trebui să pornească împreună și să poată fi calibrate ulterior. Așa? Da, merge la oricum, amândouă sunt bunii. Cu siguranță nu puteam scăpa atât de ușor. Protecția componentelor a apărut de dimineață, adică după ce și-a făcut update și-a dat seama că nu sunt compatibile, deci tot va trebui să facem ce ne-am propus. Bun, deci cu modulele alea puse acolo, a trebuit să-mi iau un aparat, un Odis, o interfață pentru Odis, inclusiv Odisul în sine, și cu aceste două lucruri, plus încă o semnătură electronică, o să încerc să codez modulele astea de capul meu. Într-adevăr, asta poate fi destul de scump dacă nu ai hardware-ul și software-ul necesar, dar și eu am nevoie de o subscripție sau de o sesiune online pentru a coda aceste aparate. Sper să reușesc, sper să le fac pe majoritatea, pentru că e foarte probabil ca unele module luate de mine să nu fie compatibile în totalitate cu mașina și de acolo să am eroare. Dar măcar să învăț pe banii și pe pielea mea cum se face lucrurile astea, ca pe viitor, pentru că ăsta va fi viitorul, din păcate, vor fi necesare aceste lucruri. Am și urmărit să vedem care module nu sunt codate și doar astea par a nu fi codate. Restul funcționează și sunt acolo. Deci wheel dampening, instrument cluster, information și structure born, adică sistemul de sunet. Bun. Deci l-am lăsat pe unul din China să instaleze ce are de instalat și deja mă apucă paranoia când văd liniile astea pe care nu le cunosc. Sperăm să facă treaba, pentru că noi nu am fost în stare și habar n-am ce-o fi. Până în lume e foc laptopul. Admin. Știu orice facem sau nu știu? Nu știu. Numai Dumnezeu știam ce face. Could not be transferred. În acest moment chiar mă apucă paranoia cu mașina asta. Nu doar că am cumpărat bordul cu 600 de euro, am mai folosit încă vreo 400 pentru sistemul de sunet, canul, BCM-ul și așa mai departe. În plus, am cumpărat Odisul respectiv cu alte câteva componente la vreo 200 de euro și în plus, după cum ați văzut, cu 30 de euro am folosit o subscripție pentru a-mi permite activarea modulelor și nu am rezolvat nimic.
Pe deasupra am plătit chinezul cu 100 de euro ca să-mi activeze 4 module și mi-a spus doar atâta că am nevoie de module noi pentru a le activa și apoi să-l plătesc. Evident că 100 de acum a luat-o, iar mașina a rămas tot atât de funcțională ca la început. Pe lângă asta, prețul doar a bordului undeva la 1800 de euro plus alte taxe. Și cu siguranță asta nu o să fie ultima cheltuială, pentru că mai am încă module pe care nu le cunosc că ar fi defecte și alea pot deveni surprize. Dar, așa ca o aproximație generală, am nevoie de 6.000-7.000 de euro ca să o fac cât de cât funcțională, fără alte surprize, după cum spun. Dar în urmă cu vreo 2 săptămâni am primit un mail de la un abonat pe nume Andrei, care îmi oferea o mașină avariată de la un prieten de-a lui italian, pe nume Federico, care, din păcate, pentru el, a avut accident și mașina, nu știu, trebuia să o dea la dezmembrări sau, nu știu, să o dea la fer vechi. Totuși, a lovit un stâlp destul de serios, motorul e deplasat, dar lucrul cel mai bun e că are dotări sau îmbunătățiri de peste 4.000 de euro, cum ar fi jante, telescoape, șmechere și așa, plus, vedeți voi că arată destul de interesant, însă îi lovit și plafonul, pentru că neonul de la stâlp a căzut pe el, iar blocul e foarte probabil să fie fisurat. Dar am impresia că asta e unica mea șansă să repar Polo-ul negru ca la carte. Adică din moment ce aș folosi toate modulele care nu au fost niciodată sub apă și să le pun la mine, nu ar mai fi șansa să se defecteze în viitor, pentru că această posibilitate e una destul de întâlnită la mașinile inundate. Așa că n-am mai stat pe gânduri, am dat 6.000 de euro pentru că atâta a fost prețul mașinii, plus încă 700 a dus-o acasă și ia uitați-o. Bună! După cum vedeți, am pus mașina deoparte, ferită de ploaie și de vânt, pentru că, vedeți voi, nu e în cea mai bună stare. Și primul lucru, se poate observa lovitura sau impactul ăsta destul de serios în zona din față, cu toate că, desfăcând-o pe cealaltă înainte, mi-am dat seama cât îți dă slabe teoretic, pentru că majoritatea lucrurilor din față sunt din plastic, doar are un fel de țeavă, i-aș putea spune, dar foarte slabă și aia, care, din întâmplare, din zona asta s-a răsucit și a mers sub mașină. Zona asta pe care o vedeți voi acum cu 2 șuruburi trebuia să fie aici. Deci a făcut ceva de genul. Rupând în calea impactului și fulia de la compresor, radiatoare și toate chestiile pe care o să le vedeți voi imediat. În plus, a ajuns să fie lovit și plafonul și nu doar lovit, ci străpuns, permițând apei de ploaie să intre înăuntru. Ca norocul, nu e un dezavantaj atât de mare, pentru că încă bordul funcționează și celelalte. Evident, airbag-urile amândouă au sărit, centurile ambele sunt blocate și multe alte chestii pe care poate nu le observăm noi chiar acum. Dar așa, ca un rezumat, mașina asta a vrut să călărească un stâlp și a reușit până într-o poziție acest lucru. Restul daunelor au fost făcute de desubt. Vedeți voi, zona asta de aici a mers încolo, a lovit un pic eșapamentul și, cel mai grav, asta e baia de ulei, e de plastic și asta a fost răpunsă. Nu știu dacă motorul s-a oprit instant sau nu, pentru că dacă nu s-a oprit, e foarte probabil să fie gripat. Dacă s-a oprit instant, atunci nu știm. Tot motorul, dacă vedeți voi, îi împins în spate și asta a mai forțat și planetara din stânga a mașinii să rupă practic cauciucul respectiv. Totuși, nu știu ce vom face cu mașina. Teoretic am luat-o doar pentru calculatoare, dar văzând că e atât de faină oarecum,
Ne-am gândit dacă o putem salva, vom încerca. Însă pe zi ce trece, lucrul ăsta pare din ce în ce mai imposibil. Totuși, o să trecem la desfacerea elementelor lovite, încât să vedem care e treaba cu motorul, dacă îl putem trage la loc, încât să o putem, într-un final, muta mai ușor și să ajungem la cablaje și ce ne interesează, ca să o pornim pe cealaltă. Dacă putem îndrepta. Tare asta. Deja e mai bine, uite. Da. Uite, acolo se încheie chiar bine. Aici o leagă de ciocan și încernaș. O leagă de kick. Tare găleat. Nu cred că am apucat să vă arăt, dar cu mașina am primit toate plasticele de la bara din față, mărunțișurile de desubt, inclusiv farurile două, unul e salvabil, unul nu chiar, și în plus am primit cele 4 jante originale cu cauciucuri noi de iarnă. Și astea sunt piesele care au mai rămas din mașină, cel puțin le-am găsit în sacul ăsta, era în portbagaj. Nu sunt grozave niciuna, dar e foarte important că senzorul de Distronic e acolo. Senzorii de parcare la fel. Mai sunt câțiva de temperatură prin bară pe undeva, dar nu știu 100%. Și foarte important legat de bară, părțile exterioare împreună cu farurile de ceață sunt ok. Lucru care ne salvează puțin în momentul în care vom găsi o bară, cel mai probabil. În plus, am mai găsit niște bucăți care nu cred că fac parte din mașină. Sunt de la un stâlp, așa că dacă aveți și voi Golf sau Polo, feriți-vă de stâlpii de genul. Din păcate, designul ăsta Maxton nu mai poate fi salvat. Era interesant oricum să-l fi văzut complet, dar poate o găsim și noi, pentru că restul mașinii îl are și noi trebuie să cumpărăm doar partea asta frontală, lipul. Da, vedem. Și cu capacul tot. Ferească, Dumnezeu. Ce combinații le-a făcut. Și asta se poate suda. Nu e bun. Vrească. Hai care mă face la ventilatori. Așa mai revenim. Poate nu fi gata. Vesela.
Virăm un pic roata să avem acces la sărăcile astea. Cred că e bine, Robi. Pe pedală, de sus. Da. Uite ce telescop are, mi? Aftermarket. Fii atent ce fain e. Parcă e pus aici. Și-a intrat oare, mă? Așa a intrat că nici A țeava intrat asta. sub el. Țeava asta n-ar trebui să fie pe aici. Cred că se poate observa foarte bine. Partea asta trebuia să fie aici. Și am mers așa, cu tot cu bara. Na. Și asta? Cine e asta? Acum se vede mai bine ce s-a întâmplat de fapt. Dacă vom coborî un pic, se vede clar pe unde a trecut stâlpul, pe unde a făcut ravagii și ce s-a întâmplat de fapt cu motorul. Vedeți voi că stă așa și în partea din spate, pentru că locul tamponului ăsta trebuia să fie aici, dar din cauza șocului a ieșit afară. Acum e totuși momentul să verificăm dacă motorul ăsta mai poate fi salvat sau nu. Hai să simte fain la mână. Da. Se aude în baie, clar. Păsitul ăsta se aude în baie, deci nu aveți cum să verificați altfel, dar eu cred că e salvabil. Ar trebui să vedem cât ar fi o baie de asta de ulei și să o punem sus. Asta clar după ce o rezolvăm acolo în spate. Am venit sub mașină, clar, aici avem o problemă, cred că vi-am și arătat-o deja. Baia e relativ simplu de schimbat. Robi, dă-i să învăț, asta e lanțul. Și uite pompa de ulei, ce faină captează. Ne trebuie și un sorb, dacă e până acolo. Dar cred că ar trebui să o dăm jos să vedem care e planul de atac mai bun. Uite cu garnitură, cu tot vine. Nu, rupi garnitura, poate mai folosim. Las-o lipim. Cred că-i strâmbă ăla. Lovește-l cu ciocanul și apoi. O să ca la cutia de viteză cumva. Bă, dar cum arată, mă? Cum arată de faină. N-am văzut așa ceva, îți dai seama. N-am avut noi mașini așa noi. N-are nimic ce să îndreaptă. Am pus roata înapoi la loc pentru că vom pune cricul și Robi între timp va desface părțile astea ce au rămas din suportul motor. Eu iar pun cricul în partea asta ca să susțin și să pot desface suportul de jos. Ăsta a fost împins odată cu subansamblul ăsta care ține motorul cu jugul, cred că se numește, și clar nu avem cum să-l tragem la loc decât dacă îl desfacem, dar ideea e ca să-l punem acolo în echilibru și să stea cât de cât într-o poziție bună. Nu de alta, dar trebuie să avem acces și în spatele motorului și ăsta e principalul motiv. Așa că încerc să-l poziționez cumva cricul ăsta aici și să rezolvăm situația odată. Din 3 piese, cam așa, rupte, am făcut una. Asta ar trebui să fie un tampon. Lipsește încă o parte din el, dar nu e atât de importantă, pentru că am vrea noi să fixăm cumva motorul. Asta ar trebui să vină cam aici așa. Și motorul, partea asta de la motor, ar trebui să vină până aici. Deci are aproximativ 20 cm mers încolo. Și nu știu cum vom face cu el.
Aș vrea numai să stea pe poziție. Asta e primul lucru care aș vrea să-l fac, dar nu știu cum îl vom păcăli să facă treaba asta. Hai că-l pun pe ăsta fix și apoi îl las în jos, îl trag, nu știu, văd. Bine, ca să mă trag un pic. Scapă de undeva, deci poate ceva să... Acolo la tobă, se aude? La tobă, da. Aproape. Hai să mă potrivesc și aici. Cam 20. Aproape, mai jumătate de gaură. Bun, mă, stai că pot așa, Ridic imediat, îmi bagă numai ăla. Poți centra? Trebuie ridicat? Da. Mai dăm în spate. Se înviletează? Da. Deja motorul e acolo unde trebuie, e clar, tampoanele sunt varză, dar e pe o poziție normală și din start se vede clar că putem scoate și capacul. No, uite. Și acum avem spațiu o grămadă. Uitați compresia aici. Deci super e motorul. În spatele motorului, acum treaba e mult mai simplă, dar am descoperit o chestie care nu e simplă deloc. Blocul motor a fost lovit de fetița asta de planetară și i-a făcut o gaură. Uite așa. Nu e imposibil, am mai sudat fontă până acum, dar asta implică un tratament termic foarte bun și un meseriaș pe măsură. Numai dacă încercăm cu cricola. Pentru lucrarea asta specială am luat o trusă specială care constă dintr-o pompă și un cilindru cu mai multe capete. Pentru a ne face loc mai bine, nu că suntem noi mari meseriași, o să încercăm îndreptarea longeronului. Nu are un sprijin foarte bun, dar e atât de slab încât nu-mi fac griji că betonul nu va face treaba. Așa că hai să vedem. Lasă. Revine înapoi. Și chiar dacă nu ar trebui, o să încercăm să punem contactul și să vedem dacă vrea să dea la automat sau nu, pentru că e foarte probabil, după cum spuneam, ca siguranța să fie dusă. Dai? Oare? Prin simplu fapt că partea asta nu face scântei și asta face, e foarte probabil ca în spate să avem o siguranță pe baterie care în caz de accident sare și nu îți mai dă curent la electromotor. E un lucru foarte bun, mai ales într-un impact de genul, că îți oprește imediat alimentarea și pur și simplu funcționează motorului încât să îl salveze. Noi o să probabil putem face un bypass, dar în cel mai rău caz putem folosi una de la Polo Negru. Inițial, când am văzut anunțul cu această mașină, am fost super încântat pentru că era ceva foarte diferit pentru canalul meu de YouTube. Totuși am mers să o văd și am întrebat proprietarul dacă nu cumva știi cât de adâncă a fost apa în momentul inundației, pentru că ăsta e un factor foarte important. Din păcate sau din necunoștință de cauză, nu a știut să-mi spună. Totuși eu am luat seria de șasiu de la baza parbrizului și cu ajutorul aplicației celor de la Car Vertical am reușit să o verific. În nici măcar un minut, în fața mea a apărut istoricul real al acestei mașini, căutat de fapt în mii de baze de date. Și pentru că acest Polo a fost vândut de un parc de asigurări, avea și poze din două perioade diferite.
Acestea sunt din luna a 10-a 2021, mașina e relativ murdară, clar curată după incident, dar nu perfect, totuși bonusul de aici e semnul WL, ce înseamnă Waterline. Cu misterul nivelului de apă cunoscut, mai avem o serie de poze din luna a 11, 2021, unde mașina arată chiar salvabilă, dar din păcate s-a pierdut urma nivelului, ceea ce e un pic trist. Totuși, avem 25.000 de kilometri la ultima revizie și au mai fost două daune relativ mici înainte de cea finală. Deci, cu toate cele enumerate mai sus, acest raport mi-a fost de foarte mare ajutor și mi-a permis să cunosc mai bine epava pe care urmează să o cumpăr, iar informațiile noi aflate au făcut oarecum prețul să intre într-o zonă favorabilă. Deci, dacă vreți și voi să vă verificați mașina sau una pe care urmează să o cumpărați, dați pe linkul din descriere sau folosiți codul JUNC pentru a avea 20% reducere. Trebuie să avem continuitate aici, aici și aici. Dar nu avem. Avem în partea asta, dar nu și aici. Are o siguranță care sare și acum o vom schimba. Asta e borna de plus, asta e siguranța aia fuzibilă și între astea două ar trebui să avem continuitate. Dacă nu, e clar, ea dă vină. Da, cu 13 o scoatem afară. Asta e cea defectă și asta e inundat. Are totuși serie diferite, vezi? Asta e 4 ani nu știu ce, dar codul de aici e altfel. Bun. Punem la loc. Da. Bun. Am venit din nou în fața mașinii, deci dăm pentru o secundă, nici măcar tup, și dacă dă la automat, adică face, iei contactul și am rezolvat. Hop, hop. E bun. E bun. Pentru atâta nu are nimica. S-a învârtit deodată. Dacă nu am filmat foarte mult, avem desfăcute deja plasticele astea exterioare, mai avem de desfăcut contactul, bordul, dacă ne-ar ajuta și soarele, și vrem să mutăm teoretic bordul, BCM-ul și canul împreună cu calculatorul motorului, să le mutăm pe cealaltă mașină și să vedem dacă o putem face să stea mai mult pornită decât 3 secunde, cât face cu celelalte subansamble. Sau în interior? Exterior. Așa, deci, modulul de can e practic pus așa și l-am scos în afară, i-am scos mufa. Astea le-am mai desfăcut eu și înainte, nu e mare lucru cu ele. Are o clemă de blocaj, la fel și asta și asta. Și în rest se trage până în spate și vin în sus. În continuare, după ce am dat părțile astea electrice jos, trebuie să desfacem și contactul împreună cu cheia și cu imobilizatorul de pe ea. Dar pentru a face acest lucru trebuie să desfacem șuruburile astea care nu sunt șuruburi de fapt, sunt un fel de nituri în partea superioară și cu filet în jos. Au făcut probabil lucrul ăsta să te împiedice să schimbi contactul față de coloana de direcție și astfel să-și ceară mai mult. Dar nu e o problemă pentru noi, o să le desfacem pentru că și celelalte deja sunt desfăcute și sper să le rezolvăm. Am avut cu un strânsă tare. Am avut la un Golf 5. Ferească Dumnezeu. Alții fac cu flexul o dungă, un fel de șanț ca să poată folosi șurubelnița. Oricum e simplu, dar vedem, nu e o problemă. În partea asta e o clemă și până la urmă o poți păcăli și în zona asta la altă.
Și chiar dacă nu am găsit direct în ce constă kitul de pornire la acest Polo, mi-am dat seama de fapt de ce nu funcționează a meu pe bucăți, așa că voi să vedeți proiectul final. Ai nevoie de aceste 5 componente pentru a face mașina funcțională. Nu este perfect compatibilă cu restul subansamblelor, cum ar fi de la airbag, centuri, radio și așa mai departe, dar acele lucruri pot fi calibrate. Și astea pot fi calibrate, dar e foarte importantă legătura dintre imobilizator, ecu și bord. Asta se poate face sau s-a putut face până în august anul trecut. Au schimbat politica și nu îți mai permite să le împerechezi decât dacă modulul de la bord este nou. Lucru care te va stoarce de până în 2000 și ceva de euro pentru niște circuite practic făcute în China. Nu am făcut alegerea asta, după cum vedeți. O să încerc să le clonez pe astea, adică să scot EPROM-ul din ce vedeți aici și să le pun la modulele pe care le-am cumpărat second hand. Asta ar fi o modalitate de bypass, dar nu știu cât o să țină, cel puțin acum. Așa că nu mai pierdem timpul și le punem la loc și sper să funcționeze fără să avem probleme. Suntem pregătiți de atac cu modulele noi. Calculatorul second hand l-am pus acolo și abia aștept, nu știu dacă mă credeți, abia aștept să pot da o dată la automat și să văd dacă mașina asta prinde viață. Nu de altă, dar sunt tare curios să văd ce mirosuri iese din eșapament. Bun, am pus și siguranța înapoi pe mașina asta și îi punem contactul. Du-te să vezi dacă se aprinde bordul. Da, da. Încă de protecția componentelor. Da, aia e de la radio, nu are nicio legătură. Pune contactul să vedem. Hai că ține de el. Mi arătă benzina. Da. Bă, sper să nu fie gapă. Aveam o problemă cu asta de la calculator. Imobilizator activ. Nu-i bine, o. Pune frână și încearcă să dai la automat să vedem. E contactul înapoi. Dai? Ce-o fi oare? Ce? Așa. Dai? Hop. Deci am dat o ștergere chiar acum de erori, mai dau o dată. Da, bun. Și hai să vedem. Aha. Dacă o porniți. Pornim, și stă pornită. Am chemat bine, dar nu va. Dai seama că nu mai pornim de 3 ani. Sau cam așa. Mai ce miroasă după aia. Fii atent că cum se încălzea, ține turbo și alea. Oricum am 2 minute, nu se întâmplă nimic, 2 minute, câteva secunde. Spate. Ai, apa din tobă. De acum, ce rezumăm. Aici mă trag într-o parte. Dar minuță, poi, foarte bine. Aha. Ma ca o mașină de spălat sau ogi? Nici, toate pânzele de paianje, de cum arde. Asta îmi va aduce o răchinuie. Aproape. Da. Foarte bine. Deci, cu asta o putem pune deoparte. Poți-o? Hai să-ți mai ajut o tură. Lasă, Marc, lasă.
În dimineața următoare suntem și fiți atenți cât abur scoate. Foarte ciudată-i. În momentul ăsta suntem pe punctul de a desface mașina asta bucată cu bucată, pentru că avem toate piesele necesare pentru a o face 100% funcțională. Asta dacă vom folosi o parte din elementele de la Polo Alb. Inclusiv am luat în plus piese, pentru că nu știam de Polo Alb decât de o perioadă scurtă de timp. Am o bară neagră, nu-i tocmai aceeași culoare, capotă, bări din plastic de acolo din față, deci am toate lucrurile de care ar fi nevoie să o finalizăm. Însă m-am oprit un pic din viteza asta pentru că am și pe voi să vă întreb ceva. Dacă aleg să merg pe calea asta de a folosi Polo fix pentru piese, atunci reparația lui va fi aproape imposibilă. În caz contrar, dacă merg un pic mai lent și la două capete, s-ar putea să am două Polo funcționale. Într-adevăr, nu grozave sau nu foarte repede făcute, dar funcționale. Și de aia m-am oprit. Vreau să vă întreb și pe voi părerea voastră. Ce credeți? Ar trebui să-l salvez pe ăsta sau să îl arunc cu totul, să-mi iau piesele bune și să fac una aproape perfectă? Așa că până săptămâna viitoare aveți timp de decizie. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenția acordată. Nu uitați să vă abonați la canal dacă vă place ceea ce fac și ne vedem duminica viitoare aproape ca de obicei. Vă salut!